Râsul era ascuțit, tăind zumzetul motoarelor cu reacție ca sticla spartă. Un bărbat se chinuia cu un scaun auto supradimensionat în cabina business, fetița lui ținând un caiet uzat strâns la piept. Pasagerii se uitau cu un dispreț abia disimulat, ochelarii lor de soare de firmă și costumele apretate, marcându-i ca fiind genul de oameni care nu tolerează perturbările. Nimeni nu și-a imaginat că în doar câteva ore, când dezastrul va lovi la 30.000 de picioare deasupra Atlanticului, același bărbat va fi singurul lucru care îi va despărți de o moarte arzătoare. Nimeni nu și-a imaginat că va merge la acel cockpit purtând greutatea a 200 de vieți pe umerii pe care ei și-au petrecut întregul zbor încercând să-i zdrobească. Numele ei era Alexandra Stănescu și perfecționase arta de a se uita de sus la oameni de pe tronul ei de la clasa 1. Stătea în cabina premium a zborului 780 și 2, sacoul ei gri cărbune croită cu o precizie chirurgicală, degetele ei dansând pe o tabletă de platină în timp ce revizuia proiecțiile trimestriale care ar face capul majorității oamenilor să se învârtă. Ea și-a construit firma de investiții de la zero și purta acea realizare ca pe o armură. Când Iancu Popescu a intrat pe ușa cabinei, ochii Alexandrei l-au urmărit imediat. La mijlocul anilor 30, presupunea ea, cu genul de constituție lată care sugera că odată fusese atletic, dar acum arăta doar obosit. Blugii lui erau decolorați la genunchi, jacheta lui văzuse decenii mai bune, iar fetița care se ținea după el purta adidași cu luminițe care clipeau roz și violet la fiecare pas. Fetița nu putea avea mai mult de 6 ani, părul ei negru prins în 2 codițe dezordonate, fața ei îngropată într-un caiet spiralat acoperit cu schițe copilărești. Iancu se lupta cu un scaun de rapel, încercând să-l fixeze în compartimentul de deasupra capului, în timp ce jongla cu un rucsac și ținea un ochi pe fiica lui. Alexandra s-a aplecat spre femeia de lângă ea, o avocată corporatistă pe nume Patricia, care își purta bogăția sub forma unui ceas Cartier și un ruj roșu sânge care nu se întindea niciodată. "Nu-mi vine să cred," a mormăit Alexandra, vocea ei purtând suficient de tare pentru a fi auzită de pasagerii din apropiere. "Un copil la clasa premium? Ce-i asta? O excursie de grădiniță?" Patricia și-a ajustat ochelarii de citit, gura ei curbându-se într-un zâmbet ironic. Probabil că au economisit luni de zile doar pentru a se simți special pentru o zi. "Uită-te la hainele alea. N-aș dona așa ceva la caritate." Fetița Livia s-a așezat pe scaun cu caietul echilibrat pe genunchi. Creionul ei se mișca în trăsături rapide, schițând ceva cu concentrarea intensă pe care o posedă doar copiii. Alexandra a aruncat o privire la pagină, desene grosolane ale aeronavelor militare, genul cu aripi unghiulare și capsule de rachete. "O, ce drăguț!" a spus Alexandra, suficient de tare încât mai multe capete s-au întors. "Avioane de vânătoare. Ce urmează? Ne jucăm de-a războiul pe culoar." Iancu nu s-a uitat în sus. A continuat să ajusteze centura de siguranță a Liviei, mișcările lui metodice și răbdătoare. Fața lui a rămas neutră, dar Alexandra a observat strângerea scurtă a maxilarului, felul în care degetele lui s-au oprit pentru doar o fracțiune de secundă pe cataramă. O femeie de 2 rânduri în spate și-a dres vocea, eșarfa ei demătase probabil valorând mai mult decât întreaga ținută a lui Iancu. Barbara era numele ei, un dezvoltator imobiliar care a făcut milioane întorcând proprietăți de lux în București. Vocea ei purta autoritatea cuiva obișnuit să obțină exact ceea ce vrea. "Scuzați-mă," a strigat Barbara, tonul ei picurând de iritare abia disimulată. "Unii dintre noi încercăm să lucrăm aici. Asta nu e un loc de joacă. Ați putea să vă țineți fiica sub control?" Iancu s-a uitat în cele din urmă în sus, ochii lui întâlnindu-se cu ai Barbarei cu o constanță neliniștitoare. "E desenează în liniște," și-a spus el, vocea lui joasă și uniformă. "Nu deranjează pe nimeni."
Barbara a pufnit, dând din cap în timp ce se întorcea la laptopul ei. Ei bine, pe mine mă deranjează cu prezența ei. Există o secțiune pentru familii dintr-un motiv. Cabina a fremătat cu râsete liniștite și priviri complice. Peste culoar, un tânăr antreprenor tech pe nume Rareș s-a lăsat pe spate pe scaun, adidașii lui scumpi sprijiniți pe geanta lui de mână. Purta un hanorac care probabil costa mai mult decât chiria pe o lună și avea genul de încredere care vine din prea mulți bani de capital de risc, prea repede. "Hei, nene!" a spus Rareș, gesticulând cu paharul lui de șampanie. "Fără supărare, dar există o secțiune întreagă a avionului destinată familiilor. Știi unde merg bebelușii care țipă? Poate că asta e mai mult pe gustul tău." Colegul lui, un alt tip din Silicon Valley cu părul dat cu gel și un ceas de firmă, a râs prea tare. "Da, frate, serios, am plătit în plus ca să evităm exact această situație." Mâna lui Iancu se odihnea pe brațul scaunului dintre el și Livia. S-a uitat la Rareș pentru un moment lung, expresia lui ilizibilă. "E fiica mea," a spus el simplu. "Are tot dreptul să fie aici." Rareș a clipit, momentan derutat de fermitatea liniștită din vocea lui Iancu, dar și-a revenit repede, zâmbind ironic la prietenul său. "Oricum, dude, doar ai grijă să nu-mi lovească scaunul, da?" Alexandra a urmărit schimbul cu o satisfacție crescândă. Ea crescuse în săli de consiliu și cluburi de țară, învățată de la o vârstă fragedă să recunoască cine aparține și cine nu. Tatăl ei, un magnat bancar, îi inculcase importanța menținerii standardelor, de a nu te lăsa niciodată târât în jos de oameni care nu pot ține pasul. Iancu, cu cizmele lui zgâriate și rucsacul ieftin al fiicei sale, reprezenta tot ceea ce lumea ei o învățase să evite. S-a întors la tabletă, dar atenția ei continua să se îndrepte înapoi spre Iancu. O ajuta pe Livia să deschidă o cutie de suc acum, mâinile lui mari mișcându-se cu o blândețe surprinzătoare. O irita pe Alexandra într-un mod pe care nu-l putea numi exact. Poate că era felul în care părea nepăsător, cum absorbea fiecare înțepătură, fără să tresară, fără să încerce să se justifice. Un om de afaceri, într-un costum din 3 piese, probabil la sfârșitul anilor 50, a decis să escaladeze lucrurile. Vasile era numele lui, un director corporativ care colecționa ceasuri scumpe și ranchiuni și mai scumpe. S-a aplecat peste culoar, vocea lui lină, dar tăioasă. "Trebuie să fie frumos," a spus Vasile, gesticulând spre Iancu cu paharul lui de scoci. "Jucând de aprințul la clasa premium. Ce ai făcut? Ai câștigat la loto? Sau ești unul dintre acei oameni care își depășesc limitele cardurilor de credit pentru fotografii pe Instagram?" Cabina a tăcut. Chiar și însoțitorii de bord s-au oprit din verificările prezbor. Capul Liviei s-a ridicat brusc din caiet, ochii ei mari și confuzi. Dar Iancu nu a reacționat, pur și simplu a terminat de deschis cutia de suc și i-a dat-o fiicei sale. "Suntem aici ca să zburăm," a spus Iancu liniștit, vocea lui purtând o muchie care a făcut ca zâmbetul ironic al lui Vasile să se clatine. "Nu ca să vă amuzăm." Vasile s-a lăsat pe spate, mormăind ceva despre clasă și maniere, dar ascuțimea părăsise vocea lui. Alexandra a simțit un fior ciudat de neliniște. Majoritatea oamenilor ar fi explodat până acum. S-ar fi apărat sau ar fi încercat să se dovedească. Dar Iancu doar stătea acolo, solid și neclintit, ca și cum nu ar avea nimic de dovedit nimănui. "Tati, uită-te," a spus Livia ridicând caietul. "E un A10 Thunderbolt. Tu ai ajutat să le proiectezi, îți amintești?" Iancu a zâmbit, doar o ușoară curbură a buzelor lui. "Memorie bună, draga mea. Ai nimerit perfect amplasarea tunului." Alexandra a dat ochii peste cap. Copilul era drăguț în acel mod generic al copilăriei, dar toată scena asta era absurdă. Un tată singur defilând prin clasa premium, ocupând spațiul destinat oamenilor care l-au câștigat cu adevărat. Oameni ca ea, care s-au cățărat în vârf prin inteligență și lipsă de scrupule. S-a aplecat din nou spre Patricia. Dacă știe atâtea despre avioane, poate ar fi trebuit să-și rezerve un loc în cală.
Avionul a început să ruleze pe pista de la Otopeni, soarele bătând în ferestre. Zborul 782 spre Paris era programat pentru 11 ore, iar Alexandra a decis deja că vor fi 11 ore prea lungi. Avea prezentări de pregătit, afaceri de încheiat, un imperiu de menținut. Nu avea timp de distrageri, mai ales nu de genul care veneau cu pantofi cu luminițe și desene cu avioane de vânătoare. În timp ce motoarele au răsunat și avionul s-a ridicat spre cer, Alexandra a mai aruncat o privire spre Iancu. Îi arăta pe fereastră Liviei, explicând ceva despre portanță și rezistență, vocea lui prea joasă pentru a fi auzită peste zgomotul motorului. Fetița a dat din cap solemn, creionul ei mișcându-se deja pe o pagină proaspătă din caietul ei. Pentru doar un moment, ceva a licărit în pieptul Alexandrei. O amintire poate cu propriul ei tată, explicând piețele de capital și preluările ostile în timp ce ea stătea în biroul lui, tânără și nerăbdătoare să-i facă pe plac. Dar a îndepărtat-o, a îngropat-o sub ani de ziduri construite cu grijă. Asta era diferit. Tatăl ei o învățase să fie puternică. Omul ăsta doar omora timpul. Semnalul centurii de siguranță s-a stins, iar cabina s-a așezat în ritmul unui zbor lung. Alexandra și-a verificat e-mail-urile, hotărâtă să ignore pe Iancu Popescu și pe fiica lui pentru restul călătoriei. Nu avea nicio idee că, în doar câteva ore, tot ce credea că știe despre putere și valoare va fi spulberat la 30.000 de picioare deasupra oceanului. Prima oră a trecut cu o liniște relativă, deși tensiunea din cabină nu s-a disipat niciodată pe deplin. Însoțitoarea de bord, Gabriela Botezatu, se mișca prin culoare cu o eficiență exersată, zâmbetul ei cald, dar ochii ei obosiți. Zburase timp de 12 ani și văzuse fiecare tip de pasager imaginabil. Dar ceva în felul în care oamenii îl tratau pe Iancu o deranja într-un mod pe care nu-l putea articula exact. Când a ajuns la rândul lui, Gabriela s-a aplecat la nivelul Liviei. "Ce desen uimitor!" a spus ea, gesticulând spre caiet. "Îți plac foarte mult avioanele, nu?" Livia a zâmbit larg, toată fața ei luminându-se. "Tatăl meu le zbura odată. Spune că F-16 e cel mai distractiv, dar F-22 e cel mai puternic." Sprâncenele Gabrielei s-au ridicat ușor. S-a uitat la Iancu, care se întorsese deja la cartea lui, expresia lui neutră. "Tatăl tău pare să se priceapă. Știe totul despre avioane," a spus Livia cu mândrie. "Poate să zboare cu oricare dintre ele." Alexandra, auzind conversația, nu s-a putut abține. "Sigur că poate," a mormăit ea către Patricia, "și eu sunt astronaut în secret." Patricia a chicotit, acoperindu-și gura cu mâna. Poate că s-a uitat la Top Gun de prea multe ori. Rareș, antreprenorul tech, a decis să se alăture din nou. S-a aplecat peste culoar, vocea lui tare și batjocoritoare. "Hei, puștoaico, poate tatăl tău poate să-ți deseneze un avion care chiar funcționează. Ăsta arată de parcă e pe cale să se prăbușească." Prietenul lui a izbucnit în râs, lovind cu pumnul brațul scaunului. Câțiva alți pasageri au râs înfundat, ochii lor aruncând priviri între Rareș și Iancu, așteptând o reacție. Fața Liviei s-a strâmbat, încrederea ei evaporându-se. Degetele ei s-au strâns în jurul creionului, iar ochii ei au început să lucească de lacrimi. Dar înainte să poată vorbi, Iancu și-a închis cartea. Încet, deliberat. S-a uitat la Rareș cu aceiași ochi constanți, iar cabina s-a simțit brusc, foarte mică. "Ai terminat?" a întrebat Iancu. Doar 2 cuvinte, dar purtau greutatea a ceva periculos. Rareș a deschis gura, apoi a închis-o. Râsul a murit. S-a întors la băutura lui, brusc, foarte interesat de cuburile de gheață. Alexandra a simțit cum i se strânge stomacul. Îl văzuse pe Iancu primind lovitură după lovitură fără să tresară, dar acea privire, acea intensitate liniștită și controlată a făcut-o să realizeze că s-ar putea să-l fi judecat greșit pe acest bărbat. S-a ocupat de tabletă, brusc, inconfortabil.
Mihaela, o influențăriță de stil de viață cu 1 milion de urmăritori și un feed de Instagram atent curătat, a decis că e rândul ei să se alăture. S-a răsucit pe scaun, puloverul ei de cașmir perfect aranjat, telefonul ei deja în mână. Adică, eu doar spun, a anunțat Mihaela, nimănui în special, vocea ei luminoasă și veninoasă. E cam lipsit de considerație să aduci un copil în această secțiune. Unii dintre noi am plătit o mulțime de bani pentru liniște și pace. Totul se rezumă la a fi respectuos cu spațiul altor oameni, știi? S-a uitat în jur după aprobare, zâmbetul ei de influențăriță fixat pe loc. Mai mulți pasageri au dat din cap, iar zâmbetul Mihaelei s-a lărgit. Era pe cale să adauge mai multe când Iancu a vorbit. N-a scos un sunet în 45 de minute, a spus el, nici măcar uitându-se la Mihaela. Doar dacă nu te plângi de sunetul creionului ei pe hârtie. Zâmbetul Mihaelei a înghețat. S-a bâlbâit cu telefonul, brusc foarte ocupată să deruleze prin comentariile la cea mai recentă postare a ei. Cabina a căzut într-o tăcere incomodă. La o oră de la decolare a început serviciul de băuturi. Gabriela și o altă însoțitoare de bord se mișcau prin cabină cu